Hai, fată. Hai că le trebuie. Nu, vine frumos cu ele încoace. Dar nu pot. Dar ține acum tot mai jos. Din ce? Uite de aici, e cioata asta. Care? Așa, așa, dă-ți. A, așa. Urmăriți fata în junglă. Tu mă filmezi, dar ce pula dracu faci? Ăsta e începutul, fata în junglă, muritoare de foame după ciuperci. Hai, domnișoara Nori. Și unde mai pun piciorul? Hai, dă-l mai jos și ține-te de ceată în jos. Așa, că la n-are spini. Lia, ia ciupercile. Hai, măi. Să vedeți cum se trăiește pe criză și cum se chinuie românul în ziua de azi. Mă într-o mână de ciuperci. Dar nu le-ați lăsat nici. Lia, m-am prins! M-am prins, Lia! Da, dar n-au venit să mă ajute, ei acasă! De filmat! Nu mai am putere! Ce pulă! Am crezut că acasă pus acolo! Pui șmec cu ciupercile tale cu tot! Bravo! Cum am văzut, am și scăpat-o. Cu ce faină e asta? Bravo! Hai, fă-mă poză așa. Hai că nu mai pot. Să te zgriata-mi bag pula.